mânca o așgur... Nu! Pardon! Încă o dată, avea vascalul fără mâncare. Că ai vremuri în care nu se mai poate mânca nimica. Numai ce poți apropia de omul de lângă tine. Nu mai poți să faci nimica că ai năcaz mare. De-aia au trebuit să vin aici să zic și eu dau vorbe la voi. Nu scafandru, nu mă bag, dar pot să rog ceva la voi. Că uit în jur și toată lumea cu năcaz. Mă, ședeți acasă! Rog foarte frumos să ședeți acasă. Asta cu bolă nu e așa de glumă. Șade acasă, domnule. Că dacă ai, ești pe drum și l-ai, îl dai. Dacă nu l-ai, pe virus îl iei. E ca când era mic și era și cu bătaie așa, și cu mâncare, și cu tot. Ai, îl dai, nu l-ai, îl iei. No. Ședeți acasă, rogă Haurențiu foarte frumos, ședeți acasă. Și e important să ședeți acasă din două motive. Odată că cu virusul ăsta nenorocită. Și al doilea am ajuns eu să vă rog să ședeți acasă. Pentru siguranța voastră, ședeți acasă. Că nu mă joc cu de asta vorbă. Și nu glumesc. Ședeți acasă. Mă, dacă nu ședeți acasă și ieșiți pe drum, eu vin în vizită la voi. Nu glumesc. Vin în vizită. Care ești acasă, dau binețe. Care nu ești acasă, iau binețe. Și mă bag și prăpăt fac la voi. Să vă aflu acasă. Mă ascultați aici ce vorbesc. Nu vă face COVID-ul atâta bag cât face Haurențiu dacă vrea. Vă fac vid în casă. COVID-ul e copil mic pe lângă ce fac eu. Ședeți acasă. Și cotați de voi. Și spalați-vă pe mânul și pe ce mai aveți. Și să nu vă temeți de plictisală în casă. Atâta e de lucru, de curățenie, de făcut ceva, de motruit, de lucrat de ceva. Ai nevastă tânără, iubește-l. Ai copii, fă ceva cu ei, educă-i. Eu că nici n-am știut că cum să pronunț asta. Nu, ideea este că este de lucru, domnule, dar trebuie să ședem acasă. Stați acasă cum vă ceți voi românii. Ascultați-mă foarte bine că e important să facem ceva odată să se moare virusul ăsta. Nu? Ascultă că eu știu ce vorbesc. Poate dacă șezi acasă încerci lucruri noi, dar numai de câștigat este. Nu puneți la îndoială cuvintele lui Haurențiu, pentru că eu știu.